Bun, salutare, băi nebunilor. O nouă zi de dat, a treia zi când am dat cu bicicleta asta. Fix acum 3 minute m-a sunat Mihai că e în centru. Faza e că trebuie să dau speedrun, că e ora 6 și mai stau vreo 2-3 ore. Și na, ne vedem cât mai aproape, să sperăm, cu Mihai. Bun, ne vedem în centru, cred. Hai, Pablo. Am ajuns în centru, e foarte soare, e foarte, nu prea e cald, adică așa că transpiră, un pic, asta e că ne-am întrebat că pe punctul ăsta așa. Da, na, vedem. S-a punit cheza, nu? Salutare! Salut, doamna, salutare! Bă, dar ieri ai făcut videoclip, da? Când îl postezi? Ieri? Hai, repede până nu se dezumplă, uite cum faci cauciuc. Am apăs pe el. Hai mai repede să ajungem. Haide! Hai, bunicule. Am făcut pană Mr. Hugs, că el e pro rider. Hai, da, bă, că are pană ăsta. Ce prost! Dacă ești prost! Ia uitați aici, Skibidi. Încolo, pe iau încolo. Ia, hai, Skibidi. Lasă frâna direct în lac. Nu era lac. E bine, la numărul 2. Nu știu, am ajuns, băieți, dar am ajuns departe. Departe! Ia uite-l. Azi, cred că nu mai e pană. Ce? Cred că nu mai e pană. Sigma. Oh, frumos. Nu cred că mai e pană. Mai filmat cum am făcut drift? Nu. Ba da. Da sau nu? Da. Ești Nu, un că... băiat de nota. Unde stai ca să... O să te jefuiesc. Unde... Unde stai ca să știu de unde să te Stau fur? eu aici. Trebuie să iau pișorul meu la o prietenă de aici. Ah, Nu, trebuie să-ți fur GoPro fără să știi cine sunt. nu te știu. De-aia tu dăm GoPro-ul tău. Nu. Nu trebuie, bă. Oh, shoot, credeam că... Mamă, credeam că mă jefuiești. Dă-mi 1000 de euro. Tu nu ești ăla, zbir? Nu, sunt Skibidi Toilet. Ah, scuze-mă. Prieten cu Mr. Beast, da. Ah, Mai de felul meu, așa. e Sigma. Rău. How much? My bike cost 1000... Ce la 1500? 1500. 1500 euros! And this is 1k euro. So I'll go to the spânzurat. Oui. Wei, ce oameni? Ce prost. Nu, eu sunt Luca. Sigma. Am făcut 3... Ce-am făcut cu cauciucul? L-am tocit-o. Vai, ce-am făcut cu cauciucul. Și da, nu uitați să dați like și subscribe la... Georgica Șerpălău. Like și subscribe la acest canal. Și la canalul meu, da? Luca underscore BKE underscore, da? Subscribe. Nu-mi doresc like, da? Subscribe. Ce fac, mă? Uite! Acum, cine e, mă, bici? Cine e, mă, biciclistul ăla? Are o cască cât a ta, mai mare decât tine. Aici sorta. Dacă vine cu mașina sora mea, eu mă sinucid. Care 8 Spencer, nu? What? Și m-a trimis după ea. Asta cred că asta e. A, uite! Du-te. Hai, fugi! Wow, copii, am furat o bicicletă. Este un special la el.
Ultimul model. Eurocryder. Tace din gură. 24 hours later. Bun băieți, prima oară cu telegondola pe care o problemă cu mine, așa. Prima oară cu telegondola de peste un an, n-am mai fost. Ce număr e? E număr 6, mă. E bine. Ne ducem free ride și ieșim pe la Gârcina și după, nu știu, mai vedem. Chiar sunt curios cum e bicicleta. Mi-e cam frică de înălțime, dar trebuie să mă obișnuiesc din de acum. Ne vedem sus, pa, pa. Așa, poate. Ce nebune. Da. Ia uite-i pe aia. Ce asta, bă? Nu. Chiar nu vreau. Simon, păstrează la de distanță. M-a păstrat, frumos. Au. Ieșim într-un curțune pe pământ și dacă facem stânga avem... E acolo unde a căzut Mihai? Da, dă-i stânga. Lasă-le, bă, pe amândoi în spate. Care-i dă mai tare? Somon, hai cu mine. Stau... Îi dau eu? Ha? Nu fugeți. Pula mea până dai în câmp. Sunt niște pietre și se cunosc în apa mea. Știu, știu. Acum ai acum. Pentru mine acum să te casezi. Da, și pentru mine că e mișto. Nu, adică nu, bă, nu trebuie să luăm pedalul ăla în jos? Trebuie să luăm pedalul ăla în jos, nu? La jos mai au șosea. Da, știu.
Cum vrei, eu îi dau încet oricum. Ia. Doamne, mai... Dacă am făcut accidentul, Albina cu casca mea. Bă! Stai! Bă, am făcut accidentul, Albina cu casca mea! Bă! Bă, Somon! Au făcut accidentul, Albina cu casca mea! Dar pe unde te duci, bă? Bun, deci am mâncat și ne-am chinuit 15 minute să calculeze Robert câți bani și cum să-i împărțim. Am murit de râs ca proști. Janta! Da, e problema. Unde aterizezi? Mă jur că dacă mai Ana, vara viitoare îl dăm amândoi dacă e. Nu mai știi că îmi place paliniile de pare făcute cu piciorul și cu beau rău. Bă, știi ce să spun, eu am o scuză bună să nu dau, că am de bea am măcat. Bă, de pe acolo, când ai niște papelini, Cred că putem face așa, odată îl dăm aici. Da, bine, aici n-ai ce să dai. aici, da, ca să te revezi. Bă, dacă o iei așa cum am luat eu, poți să aterizezi. Aia zic. Dar să nu dai în copac. Nu dai în copac. Mie mi-e frică că mă doare articulația și mie mi se duce într-o parte. Când fac bunny hop, eu am o problemă la mâna asta și mi se pune forță pe asta și mă duc așa. Mi-e frică să nu mă duc în bot. Ia să terminat să articulați. Dar să știi că iau Care suprema. cum era bă alea? Primul pas ca să înveți să dai un gem mai mare, trebuie să-l dai din picioare, bă. Bă,
care e secret? Cum, bă? Scar mai departe. Păi, dați în picioare și vezi că se simte. Băi, știi care e secretul? Scar mai departe. Secretul sinalul. Da, bă, că tu te crezi să iei pop la ghipul 5, la ultimul ghep. Nu, bă, nu, eu mă cred în Defender. Dacă pedalezi în ea, e 5 viteză mai mare. Au. Nu mai rău. Nu, tot nu dacă ești bun. Iată că să mai dau. Dar nu așa, du-te direct în față, nu Dar sunt... nu poți, e frică. Cum, bă, uite. Din picioare, fără să mă dau în jos. Ia, uite. Vezi? Bă, nu pare așa de rău. Și da, ce ți se frică să faci asta? Nu mi-e boule. Ah, Aici dau tot. pipupu. Bine. Iu, uci. Pipipupucek. Ce prost. Ia că vine. Olha că cam. Hai să mâncăm. Wow. Hai să-i dăm. Câtă baterie am? What the fuck, am 32. Ești bani. Hai. Bă, da. Bă, mie mi se... Bă, eu iarăși am invers. Iarăși trebuie să întorc camera pe edit. Bă, eu am camera inversă, deci Știu, acum... așa mi se pe și mie. Pornește invers. Acum, din altul case. O dat over, câinele! Ok. Bine rău. O dat over, ești prost cu fața. Bine rău. Ai aterizat pe aici. A, acum nu mai e invers. Wow! Aleluia! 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 Ești un negru, aleluia! Al aleluia! Tu ești negru? Ia, hai să Da, sunt negru, uite. E cel mai Uite, uite. Eu sunt mai negru, uite, uite. Ba nu. Eu sunt mai negru. Eu sunt mai negru. Aleluia! Aleluia! Voi ați văzut descrierea de la contul Aleluia! meu de Ești un Steam? negru. Pe contul meu de Steam spune că sunt în Africa. Și la descriere am scris We also have water in Africa. De ce? Că de ce nu? Aleluia! Bă, dar ce nebun la cap. Împinge-o că e grea. Dar nu pot. Ce proști. Da! Adică poți. Hai să vedem cum se ridică. Ia ridică-l. Până dai în picior. E de la Specialized Mortal. Dacă stai în picioare și apeși din greșeală pe ăla. O încerca băiatul. Nu vă zubea. Mă duc acasă. Da, mă duc să editez, pentru că sunt un Sigma. Ne vedem ori pe CS. Intrați și voi, Negromaniu, măcar tu? Da, am trebuie. Eu intru. Bine. 3v1. Să joacă Teo, să mă cu tine și l-am pe la bun. La noi în echipă. Da, na. La Bă, bum ce mai faci? cu ce... Au intrat toți băi. Nu l-am mai văzut de când nu s-a terminat școala. Auzi, eu cum ajung acasă? A, gata, știu pe unde ajung Dar acasă. văd pe fermul lor, că ajungi mai rapid. Nu, nu. Ei, vale, veri. Mai fi Mai pe fermă. rapid. Nu mai e mult de urcat din. Ba, mai am destul de... Omule, de-abia am început urcarea. Sau ba nu. O luăm pe la Simă și n-ai mult de urcat, crede. Bine, hai. Ai doar până la ține.
Hai! Ar sări și doar cu frânzăi de mai roasă. De ce filmezi? Băi, Omul ăsta n-are ciclul ăsta. Hey Google, stop the video. cum mai... De ce are omul ăsta? Așa. Dacă v-a plăcut al 3-lea episod și a 5-a, da, a 5-a zi de când am bicicleta, un like, un subscribe, un share, un follow pe Insta, TikTok, toate alea, să fiu și eu mai bun.